spettacolo! Mi s-a părut o etapă destul de grea. Vântul a împins porumbei înspre sud și au venit, deci până la ora asta sunt puțin veniți, mi se par puțin veniți față de numărul angajat. Vin destul de greu. Să sperăm că timpul ne va ajuta și vântul va fi potrivit, finala va fi una reușită. Etapa de astăzi mi-a plăcut, foarte frumoasă. Vântul a bătut puțin din est, nord-est, i-a băgat un pic spre Bărăgan, în Bărăgan, dar au venit dinspre Cernavodă, Migidia, se pare direcția. Vin odihniți păsările, după cum se văd. E etapă reușită, porumbei au avut viteză cât de cât, nici chiar mare, nici mică, la 1200, s-au strâns. Ca la semifinală, distanța a crescut, căldură mare, vânt din lateral, sperăm să adune acum pentru finală.